Și vreau să vă arăt câte chestii am cumpărat la Pitești într-o lună jumătate. O mulțime de chestii și de la magazinul chinezesc. Unul din ele s-a desființat, așa că asta este. Bună și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Magda Journaling, unul din cele 3 canale pe care le am. După cum ați văzut, masa este plină și mai am și aici o sacoșă și aici o foarte mare sacoșă, care din păcate astea două nu au încăput pe masă. Așa că să-i dăm bătaie pentru că este un foarte mare haul de cumpărături. Acest haul cred că este pe toată luna decembrie și ianuarie. Am ajuns în Pitești pe 22 și de atunci până vineri, când am venit, tot pe 22, dar o lună și o săptămână cât am stat la Pitești, toate astea sunt cumpărăturile pe toată perioada aia. Așa că zic să începem. Când am venit însă ieri, am fost la magazinul acesta lângă mine și după cum ați văzut pe canalul meu Magda Neculaescu, am arătat lumânările pe care le-am cumpărat de acolo, dar am găsit și chestia asta la 10 lei, pe care vreau să o folosesc pentru jurnalele acelea pe care vreau să le fac pentru fete. Sper că anul acesta să pot ajunge și în Praga și în Belgia, dacă nu măcar într-una din ele, din aceste țări, și vreau să folosesc chestiile astea. Ele arată așa și sunt diverse animăluțe. Se par tare drăguțe și ariciul acesta. Cred că sunt mai mult omnatice. Au și șnururi și mai au animăluțe micuțe și chestiile astea care cred că se lipesc de ele, încă nu știu ce se face cu ele, și arată așa animăluțele micuțe. Păcat că nu avem și o imagine cum am putea asambla chestiile astea dacă ar fi de asamblat, dar eu le-am luat strict pentru journaling și pentru a le lipi în jurnale. Așa că am o cutie cu astfel de animăluțe și o să le pun acolo. Acestea mari însă nu știu exact. Cred că se asamblează ceva de genul. Și aici are o tăietură și cred că vin ceva așa. Dar fiind 3D, sincer, nu știu dacă o să le pun 3D în jurnal sau o să le pun așa și să le asambleze fiecare. O să văd ce idei îmi vin. Dar de ce nu intră chestia asta? Intră foarte greu. Așa vine, ca un cont din asta, dar în zona asta l-am și rupt pentru că intră foarte, foarte greu, foarte complicat. Da, o să văd ce pot face cu ele, însă un adevărat dezastru, dar vom vedea. Poate mă gândesc că le-aș lipi așa, pe o pagină sau eu știu, decât să mă chinui să le asamblez așa, oricum nu le folosesc așa. Dar da, complicat, foarte complicat. Ok. Și așa arată ce am cumpărat de la magazin. Doar atât am cumpărat și lumânările acelea. Cât am fost acolo, am fost și la Pepco și aveau reducere la toate
chestiile de iarnă. O să-mi pun și ochelarii ca să văd și prețurile. Și ăsta l-am luat la reducere de la 14 lei la 4 lei și sunt două ornamente așa. Sper că vedeți. Și am luat două din astea, sunt din sticlă. Așa că la 4 lei unul nu mi s-a părut mult. Practic ar veni 2 lei ornamentul. Astea o să le pun anul viitor în brăduț. Și avea la 2 lei 70 chestia asta, care e din catifea. Nu știu cât era, 9 lei era înainte. Deci de la 9 lei la 2 lei 70. Și mi-a plăcut tare mult cum arată. Apoi am luat două păsărele din astea. Așa. Acestea au fost 2 lei, redus de la 11 lei. Sincer, mi s-a părut foarte puțin, 2 lei. Gândiți-vă cât ia ca să faci un astfel de animăluț. Am vrut să fac în vlogmasul ăsta, dar n-am mai apucat. Era unul din crafturile pe care am vrut să le fac. Dar da, la 2 lei m-am gândit că și la 11 lei erau ieftine. Apoi la 2 lei. Și încă un lucru pe care l-am luat, ăsta a fost 11 lei, este caietelul acesta cu panda. Știți că eu am înnebunit cu panda ăștia, dar are și o chestie din asta de se prinde eventual la ghiozdan sau la penar și așa arată înăuntru, un simplu carnețel, însă mi-a plăcut cum arată pandaliciu aici. Acesta a fost într-adevăr ultimul lucru pe care l-am luat de la Peppa. Apoi am fost la Meli Meloși și acolo aveau reducere tot așa 50% și am luat chestia asta pentru că vreau să fac jurnalul acela al comunismului și mă gândesc să vopsez niște hârtie din aia cu ceai și cu cafea. Și vreau să pun astfel de materiale din astea de se pun pentru să mănânci pe ele, dar eu vreau să le folosesc ca și stenciluri. Ăsta a fost redus de la 10 lei la 5 lei și arată tare frumos. Îmi place cum arată așa, diferit față de ce am luat de la Pepco până acum. Apoi am luat tot de la 10 lei redus la 5 lei notepad-urile astea cu pisicuță și am mai luat redus de la 5 lei la 2 lei 50 hârtiile acestea de împachetat care sunt cu ziar acesta și acesta este așa, scrie în franceză. Și astea tot așa le-am luat strict pentru chestia aia, deși mai am, cred că mai am câteva din astea cu ziare sus în sacul acela în care am toate aceste hârtii de împachetat. Atât am luat de la Melimelo. Apoi am fost la SH-ul acesta care aduce tot felul de chestii, de journaling, de orice. Din păcate nu pot filma acolo. Am întrebat pe domnul acela, însă nu mi-a dat voie să filmez. Însă, sincer, e minunat magazinul ăla, eu îl ador, sper să nu se închidă niciodată, pentru că am găsit lucruri foarte, foarte frumoase. Chestiile astea pe care vi le arăt acum, toate au costat 150 de lei, dar pentru că le-am luat la preț întreg. Însă apoi mai am două pungi așa și pe asta am dat 5 lei și pe asta cred că tot vreo 5 lei, cam așa. N-au fost foarte mult. Dar întâi o să încep cu astea pentru că le-am pus separat ca să știu exact cam cum sunt. Am luat chestiile astea la 2 lei și se deschid așa și sunt chestii pentru cusut. La 2 lei mi s-au părut ok. Nu o să le țin pentru cusut, o să le desfac și eventual o să le folosesc în jurnale, o să văd. Apoi la 6 lei am luat acest ceainic. O să încerc să desfac chestia asta. Top Flappen.
e în germană, ei aduc mai mult produse din Germania, așa că de asta sunt foarte multe scrise în limba germană, dar aici aș putea pune un sticker sau ceva, însă mi-a plăcut că are chestiile astea și aș putea să-l prind, eu știu, când fac un jurnal sau ceva. Apoi la 12 lei am luat cutia asta, care arată ca o conservă de pește și înăuntru are această cărticică cu rețete cu pește și are și poze, după cum vedeți. Nu știu dacă o să fac ceva din ele, scrie tot în germană, așa că nu știu dacă vreau să mă chinui, dar ia priviți cât de frumos e. Mă gândesc să desfac cartea asta și să o folosesc în diverse jurnale, eventual cele de travel, nu știu dacă o să fac un jurnal vreodată de gătit, deși mă îndoiesc, dar mai mult din astea de travel. Da, asta a fost 12 lei. Apoi, la 3 lei am luat chestia asta, care sincer nu știu ce e, o să o desfac. Este o chestie din asta așa croșetată, cu un năsuc, dar poate o să facem ceva anul viitor cu ea, pentru că mai am mai multe chestii și mă gândesc să le folosesc, toate nebuniile astea. O altă chestie pe care am luat-o este, nu știu ce e asta. M-am gândit că tot de Crăciun e, deși nu știu dacă e tot de Crăciun sau... cred că e o felicitare cu o inimă și asta este ața albă, săcoș și inima cu alb. Asta vine, ar merge de Sfântul Valentin. Așa că da, o să o las afară. Pe asta am dat 3 lei. Apoi la 8 lei am luat borcanul ăsta cu pietriș din ăsta argintiu. Mai am pe sus pentru că vreau să fac diverse crafturi, dar toate crafturile vor fi pe Magda Nicolaescu, pe canalul acela de YouTube, pentru că acolo vreau să fac și să păstrez fiecare canal separat cu ceea ce e specific canalului. Apoi, să vedem, la 10 lei am luat inimioarele acestea și mă gândesc să le folosesc tot așa într-un jurnal sau ca și charm. O să poate o să desfac chestiile astea sau poate nu, nu știu. Sau poate o să fac ceva craft și să văd dacă nu cumva vreau să îl folosesc pentru a face o decorațiune, ceva. Apoi, țineți-vă bine, la 4 lei am găsit o mulțime de panda din ceramică. Ia, priviți cât sunt de frumoși! Nu mi-a venit să cred când ne-am găsit toate chestiile astea. O să dau astea la o parte. Doar nu înțeleg de ce nu pun oamenii prețurile astea pe spate. Și așa arată, stă picior peste picior acest pandalici. Nu știu de ce nu focusează chestia asta. Altul este așa și stă plat. Astea eu o să le pun în vitrină, am o vitrină aici. Sincer vreau să renunț la această vitrină și să-mi fac ceva pe comandă, dar o să văd. Nu știu ce o să fac, că în vitrină am foarte multe chestii de genul ăsta și vreau să le păstrez. Apoi, un alt pandalici arată așa. Deci sunt super drăguți. Astea am văzut, cred că sunt folosite pentru a-ți pune pensulele pe ele. Așa am văzut la diverse canale din astea chinezești. Așa arată acesta. De fapt e așa, dar stă culcat.
Ăsta e tot așa pe burtă, ca și acesta. Sunt doi, la fel. Unul poate o să-l dau prietenei mele în Belgia. Și acesta este la fel ca și acesta. Tot în același stil. Acesta este la fel ca acesta. Tot așa. Deci 3 am care sunt asemănători. Apoi e acesta. Cred că ăsta e la fel. Nu știu dacă e la fel. Nu, nu e la fel. Dar tot așa stă pe burtică. Și mai este acesta, care stă așa. Ăștia au fost 4 lei fiecare și tot 4 lei am dat și pe acest peștișor din sticlă. Eu am o colecție cu astfel de figurine din sticlă, îmi plac tare mult și sincer am găsit, când eram mică colecționam figurine din sticlă, săpunuri și șervețele. Și când mi-am găsit colecția de astfel de figurine din sticlă, am reînceput să le colecționez. Am câteva destul de multe acolo. Apoi, la tot la 4 lei am luat chestiile astea. Două. Sunt, cred că băiat și fetiță, dacă nu mă înșel. Și mi se par așa foarte chinezești. Bine, o să îi spăl și o să îi aranjez apoi, dar le-am luat pentru cearmuri, pentru jurnalul acela chinezesc sau jurnalul cu în care să pun ce călătorii vreau să fac în Asia, pentru că îmi doresc foarte mult să vizitez Asia, nu știu când, dar sper că în viața asta voi reuși. Țările pe care vreau să le vizitez neapărat sunt Thailanda, Coreea de Sud, nu Coreea de Nord, Japonia și China, dar pentru astfel de jurnal am luat chestiile astea pentru că vreau să le folosesc ca și cearmuri și am deja materialul specific copertei sau cum vreau să fie coperta. Apoi la ăsta era oblei, da. Am luat aceste 3 flori. Sunt pe un fir. Cred că sunt ceva... Sincer, nu știu cum sunt. Stați că vedem. Vedem acum. Da, au chestia asta, care este tare și poate fi prins de ceva, dar florile arată așa. Și mi-au plăcut tare mult și am luat și acestea albe și încă una pe galben. Astea așa vreau să le țin pentru, poate și pentru decorațiuni, de ce nu? Nu știu încă, o să văd. Apoi la 12 lei am luat materialul ăsta, banda asta, care este așa pe albastru metalizat și mi-a plăcut tare mult. La 6 lei, opa, să nu sparg astea, am luat acest ciucure cu o fetiță. Ia, priviți cât e de drăguță. Deci nu știu de ce nu focusează. Și are așa un șnuruleț de care se agață. Și îmi place și cum arată cartonul ăsta pe care a fost prinsă. Mă gândesc să-l păstrez și pe ăsta. Să facem un tag ceva. Astea o să le arunc. Apoi, la 10 lei am luat chestia asta care se face ca o stea. Din câte cred eu. Cred că vine... Opa. Ceva de genul. Nu știu sincer cum vine, dar într-un fel așa. Ar trebui să se prindă, să se lipească, unească chestiile astea.
În fine, nu știu cum, dar ceva de genul ăsta. O să vedem când o să o fac. Mă gândesc să o fac și să o agăț acolo în geam la atelier, pentru că cred că ar arăta bine, nu? Să filmez și să se vadă toate nebuniile astea atârnând. Apoi la 3 lei am luat benzile astea, washi tape, și au venit și cu suport. Sunt cu mașinile acestea din desenul acela animat. Ok, nu le mai desfac acum. Apoi la 6 lei am luat banda asta din material. Stați să văd cum se desface. Arată așa. Și e cu fulgi de nea. Este crăciunistică. Deci o să o pun alături de toate lucrurile acelea pe care le am pentru Crăciun. La 3 lei am luat-o pe aceasta, care este pe auriu. Nu este foarte mult, dar asta o să o pun alături de benzile pe care poate o să le folosesc și pe parcursul anului. Căci de ce nu? Apoi la 6 lei am luat-o pe aceasta. Nu mai desfac, dar cred că nici pe asta nu o să o pun cu alea de Crăciun sau... Nu știu ce să zic, o să mă mai gândesc. La 10 lei am luat acest săculeț și are urși din ăștia polari și brăduți. E special pentru Crăciun. Așa că ăsta o să-l pun tot așa pentru Crăciun. La 12 lei am luat chestiile astea care sunt așa. Sincer, nu știu dacă au vibe neapărat numai de Crăciun, așa că o să le păstrez alături de benzile astea pe care le folosesc tot timpul anului. La 20 de lei am luat ața asta, care e, cred că, o ață de macrame, dar este foarte veche. Decorative fishing net. E prinsă? Da, să vedem. Nu, este pur și simplu ață. Sau? Stați să vedem. Să vedem, să desfacem. Da, deci arată așa. Într-adevăr, este ca o plasă din aceea de pescuit și foarte bună pentru ceea ce vreau să fac cu scoicile pe care le mai am și cu celelalte lucruri de vară. Super! Deci cât am zis că am dat 20 de lei am dat pe asta. Destul de mult, dar eu zic că am meritat. Apoi un alt lucru pe care l-am luat la 3 lei este acest moș Crăciun. Care arată așa și sincer l-am luat pentru charm, să fac charm cu el pentru anul viitor. Apoi la 3 lei am luat asta, care e din metal și tot așa am luat pentru charm. Ați văzut cum am făcut acel jurnal de calendar de advent și pe față și pe spate sunt la fel. Acesta e cu un de zăpadă, acesta cu lumânare, fiecare a fost 3 lei. Aceasta cu clopoțel și aceasta tot pe argintiu, tot cu om de zăpadă. Tot ce vă voi arăta acum a fost la 70% reducere, așa că eu o să vă las prețurile întregi, dar din prețurile acelea întregi se scade 70% pentru a vedea cât am plătit inițial pe toate aceste chestii pe care le-am luat. Cred că v-am zis, în jur de 10 lei, 15 lei toate chestiile astea. Am luat puișorul acesta, care arată el cam fluffy, el inițial era la 6 lei. Și mai am niște puiuți, tot așa ca și ăsta, și mă gândesc să fac o ghirlandă din aceea de Paște.
cu toți acești puiuți. Bineînțeles că astea toate vin spălate. Am luat, apoi, asta era prețul inițial 3 lei. Am luat această, e o brățară, dar am luat pentru a desface florile acestea, a desface brățărica și a le folosi floricelele și mărgeluțele astea separat. Însă tot așa, astea le spăl. Apoi, era 6 lei cutiuța aceasta. Înăuntru sunt astfel de cărți din acestea pe rotund, tot în limba germană, sunt cu acest porcușor, probabil sunt diverse chestii, dar pe acestea aș putea să pun, eu știu, alte hârtiuțe și să scriu pe spate. Adică să scriu pe hârtiuțele acelea pe care le lipesc pe fața acestor cărți. Dar mi-a plăcut și cutiuța, pentru că arată într-un mare fel. Tot așa o să o spăl. Astea le las separate. Și o să o folosesc. S-ar putea să las chestiile astea în ea. Dar nu. Pentru că am un portofel din acela, luat toate la second și am toate, mai am chestii din astea pe care le-am folosit pentru tot așa pentru jurnale, așa că asta vine tot la spălat. Apoi am luat, era 8 lei prețul, această inimioară și are și aripioarele acestea. Să-i dau jos prețul și o să bag și pe asta la spălat și sincer cred că voi face o ghirlandă cu această inimioară pentru că nu voi face jurnal sau ceva. Dar mi-a plăcut tare mult. Arată așa drăguț. Apoi am luat chestiile astea tot așa pentru stenciluri, pentru aceste hârtii pe care vreau să le vopsesc, că nu mai aveam cuvinte. Ce am mai luat? Am luat chestia asta, pe asta am luat-o redusă, pe celelalte nu. Tot așa va veni la spălat. Apoi am luat chestia asta. Asta a fost 6 lei, dar tot așa, reduse toate. Prețul inițial însă era 6 lei, dar cred că este o spirală. Nu o să mai desfac acum. O spirală cu steluțe din astea. Sau, haide să vedem cum este. Dar dacă e ceva crăciunistic, o să pun la Crăciun, pentru că da, se desface, se face spirala și cred că se pun chestiile astea în capăt, steluțele. Apoi am luat banda asta pe auriu, dar nu o să o țin la cele de Crăciun. Și în cutia cu benzi și am luat păsărelele acestea. Inițial ele costau 3 lei, păsărica, sunt din sticlă și pe spate au sârma aceasta și arată așa. Cred că sunt diferite păsărelele acestea, dar mă gândesc că aș putea să le folosesc ori în jurnale, ori ca diverse decorațiuni, da, ca și decorațiuni, pentru alte decorațiuni pe care le voi face. Apoi am luat chestia asta, care sincer, cred că e de la o jucărie ceva, dar am luat-o pentru tot așa decorațiuni de Paște sau de Paște, pentru că au și iepurașii aceștia. Apoi am luat banda asta. Este o bandă din aceea pentru să o pui ca să cântărănești. Dar eu nu o să o folosesc ca și bandă pentru așa ceva, ci o să decorez tot așa jurnalele. Apoi am luat această felicitare
pentru jurnalul de anul viitor, pe Crăciun. Am luat chestia asta cu litere. Să-i dau jos prețul. Eu mai am una, dar e mai mare, așa că pe asta m-am gândit că o să o iau cu mine. Apoi am luat chestia asta și arată așa. Este, cred că de la o curea ceva, dar mă gândesc să o pun pe un jurnal și eventual aici înăuntru să scriu ceva. Am luat apoi acest clopoțel. A căzut ceva din el, dar nu știu ce. Tot așa, astea vor fi pentru anul viitor. Apoi, a căzut chestiile astea de la clopoțel. Dar, mă rog. Apoi am luat acest cărăbuș, care tot așa vreau să-l pun tot pe un jurnal ceva. Că s-au prins. Am luat bufnițele astea pentru toamnă. Eventual să fac tot așa o decorațiune, ori dacă nu să le pun în jurnal. Vreau să le spăl toate chestiile astea, nu o să le țin așa pentru că cred că v-am arătat felicitările astea într-un vlog anterior și plicul acesta. Astea tot așa vor veni aici. Apoi am luat placa asta, dar o să o desfac ca să o vedeți. Este o placă din aceea metalică și sincer îmi plac tare mult plăcile acestea, dar de câte ori mă duc la magazine cum sunt Hornbach sau Dedeman, sunt foarte scumpe și nu cumpăr niciodată. Dar asta îmi place că e așa și vintage și scrie pe spate chestia asta, cred că Gotthard Express Pullman. E și în germană, dar arată foarte așa vintage. Este din 1927, dar cred că e poza din 1927, nu cred că e ea. Printed in Switzerland. Ok, Travel and Fashion. Are și plicul, tot așa, vintage. Mi-a plăcut tare mult chestia asta. Am luat și, asta l-am luat de acasă, pentru că tot așa vreau să-l folosesc. Și asta trebuie spălat. Apoi la... Opa, a căzut. Prețul inițial era 10 lei. Am luat șosețelele acestea, dar acestea vor fi de Crăciun. Apoi am luat chestia asta, care este, cred că, o ghirlandă. Cred că tot de Crăciun, dar mă gândesc să o folosesc așa pe post de ghirlandă, eu știu, pentru primăvară, vară, pentru care floricelele acestea. Apoi am luat busola aceasta, tot pentru un jurnal de travel, pentru un viitor jurnal de travel, o să văd și când va fi. Apoi am luat chestiile astea, care sincer cred că sunt sunt ca un lănțic așa sau ceva, nu știu ce sunt astea. Dar chestiile astea sunt din plastic și sunt cu porcușorul acela. Văd că sunt și inimioare. Dar mi-a plăcut așa aerul acesta copilăresc. Tot așa o să le desfac de pe elasticul acesta și eventual o să le pun tot așa în jurnal. Unele punguțe din acestea o să le păstrez. Acestea care sunt mai ok așa, o să le spăl și o să le păstrez. Apoi la 6 lei, nu 6 lei, 6 lei era prețul inițial, dar am luat pachetul ăsta cu velcro pentru că folosesc foarte mult la jurnale. Am luat și cutiuța aceasta pentru stickere.
Apoi am luat toate aceste mărgeluțe. Am foarte multe mărgele, dar nu am așa colorate, așa strălucitoare și mă gândesc să le păstrez acestea pentru Crăciun. Și ultimul lucru pe care l-am luat sunt chestiile astea și anume pachetelele acestea cu semințe și poți să pui în chestiile astea și să iasă așa ceva. Sunt diverse fenicul, văd că scrie. Stați că mi-au căzut toate nebunile alea, nu mai știu unde sunt. Fenicul, mentă, camomil, nu știu, altceva, ce mai e. Lemon mint. Dar așa arată și cred că o să le folosesc, o să le pun în ceva și o să încerc să le cresc în, nu știu, într-un ghiveci. Mă gândesc că o să le pun. Și ultimul lucru pe care l-am luat, cred că este ultimul lucru de la acest SH, a fost chestia asta, era 18 lei, dar tot la 75% a fost, cred că este un material, pentru că văd că e tăiat și sau o față de masă, nici nu știu. Arată așa. Și l-am luat pentru a face copertă de jurnal. Mi s-a părut drăguț cu chestiile astea așa crăciunistice. Dar tot așa, astea toate materialele acestea o să le spăl. Apoi am fost la o librărie și mi-am luat 3 astfel de stickere cu 9 lei 1. Eu mai am, dar știți cum sunt eu. Apoi am fost la secondul acela unde este fata aceea tailandeză care mi-a dat, după cum știți, șalurile acelea. Și am găsit o mulțime de chestii, aveau reduceri foarte mari acolo. Și am luat chestia asta. Este, cred că un album pentru nou născuți sau ceva de genul ăsta. Însă l-am luat pentru copertă, pentru că este o copertă cartonată și arată foarte bine și cred că aș putea să scot hârtiile acestea. Da, după cum vedeți, nu știu cât vedeți, aici este liber, deci pot să tai, să scot frumos tot conținutul acesta și sincer poate aș putea să folosesc unele chestii, de exemplu pătrățelele acestea și unul ăsta ar fi ok de folosit sau paginile astea unde nu arată neapărat că este pentru nou născuți. Sincer, nu mai știu, cred că pe una din ele am dat 5 lei 40, dar nu mai știu exact pe care. Iar pe asta știu că am dat tot așa vreo 10 lei. Dar nu mai știu exact prețurile. Am luat și chestia asta, care este ca o perdeluță. Și mă gândesc să tot așa să folosesc pentru jurnale. Am luat acest mileu micuț. Am luat aceste batistuțe. Cu ele pot să fac pocheturi. Și așa cu floricele.
Sper că vedeți. Și am luat una, două, sunt toate la fel. 3, 4, 5, 6. 6 astfel de batistuțe. Apoi am luat această batistuță. Are așa ca un model, dar nu se vede foarte bine. Am luat această, cred că tot un fel de mileu este. Am luat trăistuța aceasta și, sincer, mă gândesc să... este lucrată, dar mă gândesc să o tai pe o parte, într-o parte, și să îmbrac un astfel de jurnal în ea. Are și tortițele acestea. Eu nu o să o folosesc, așa că o să o pun tot pentru jurnal. Am luat și mileul acesta și are floricele, așa că le-am luat ca să le decupez și tot așa să le pun aplicate pe un jurnal. Am găsit într-una din escapadele mele acolo și aceste cărți poștale. Și ia, priviți că sunt de drăguțe. Pe una și scrie: Dear Mr. Klaus Dieter, it is my pleasure to welcome you to Gravtai, nu știu, Manor. Enjoy your stay. Oh, deci înseamnă că este de la acest castel sau ceva. Așa arată pe spate nescris. Și mă gândesc să fac un jurnal din acesta cu floricele sau cu primăvară, cu vară, cu nu știu. Și mă gândeam să folosesc felicitările acestea pentru că sunt cu flori. Și o altă carte pe care am luat-o este aceasta cu timpul. Și în afară de faptul că are coperta foarte bine, are și imagini, așa, care pot fi decupate. Dar are și coperta aceasta cartonată și este într-o stare foarte bună, așa că tot așa m-am gândit că o pot folosi. Și am luat și materialul acesta transparent. Eu mai am unul, mai micuț, dar mă gândesc să folosesc diverse tăieturi din acelea din reviste și să le pun pe spate, unde este hârtia aceasta, care e lipicioasă zona aceea, și să le fac așa ca și stickerele. O să încerc într-o zi. De asemenea, asta mai poate fi folosită și ca pagini, de exemplu, și să pui diverse, și un astfel de mileu poate fi pus între și pus ca și pagină din aceasta transparentă. Toate astea, v-am zis, nu mai știu exact cât au fost. Apoi am luat chestia asta, care e de Crăciun, tot așa, pentru jurnalul acela de Crăciun. Apoi am luat asta, asta este foarte mare și mi-a plăcut că are și florile acestea imense, dar aș putea să tai din ea și priviți aici jos ce frumos cu aceste detalii și tot așa aș putea să îmbrac un jurnal. Am luat și asta, care tot așa, cred că poate fi folosită și ca față de masă, dar ca travers așa, dar tot așa pentru jurnalul acesta cu flori m-am gândit, pentru că are, nu știu cât se vede pe cameră, dar are florile acestea foarte frumos cusute. Am luat și acest mileu și acesta, priviți. Mai am unul mai micuț, din care ziceam că
pe care ziceam că îl folosesc pentru brăduțul acela. Din păcate nu am făcut brăduțul, dar asta este. Apoi pe astea care vor urma acum am dat 50 de lei. Și mai am, cred că, mai am încă 3 pungi, 4 pungi. Țineți-vă bine. Am luat ursulețul acesta panda și are și un P. Și mă gândesc, după ce îl voi spăla, să îl atașez la jurnalul acela cu filme, pentru că Puin are un panda ca și imaginea lui și cu P-ul acesta este exact de acolo. Apoi am luat acest material și e destul de mult material și are scrisul acesta și mi-a plăcut mult de tot. Are și chestia asta așa verde cu care cred că un brăduț. Stați să vedem, să-l desfacem, să vedem cam ce e. Da, nu pot să desfac tot. Stați și nu plecați. Este într-adevăr un braț și cred că este o față de masă. Dar bineînțeles că nu voi folosi ca și față de masă. Are cu diverse rețete. Dar tot așa o să folosesc, am luat pentru a folosi în jurnale. Apoi am luat și pe acesta. Acestea care sunt așa micuțe, le pot folosi ca și pagini în jurnal. La jumătate așa. Și dau foarte bine tactil într-un astfel de jurnal. Am luat și chestiile astea și am găsit mai multe, cred. Am luat și chestia asta. Sincer, nu cred că voi mai cumpăra nimic. Astea au pe mijloc un fel de păsărele. Și mă gândesc să-l tai și are și floricelele acestea. Să-l decupez și să-l folosesc așa în jurnalul acela. Nu cred că voi mai cumpăra nimic. O mare perioadă de timp până nu folosesc tot ceea ce am. Pentru că sunt foarte multe. Am luat-o și pe asta. Care arată așa. Apoi am luat chestia asta imensă. Care e o traversă. Dar e așa cu sclipici și albastru acesta metalizat așa. Îmi place tare. Mi-a plăcut tare mult. Și l-am luat tot așa pentru copertă de jurnal. Am luat și chestia asta, care cred că a vrut să fie o față de pernă, dar arată așa. Și pe o parte și pe alta. Și tot așa, și asta poate fi ca și copertă de jurnal. Am luat și chestiile astea. Și acestea două. Una mai mare și una mult mai micuță. Am fost vreo 3-4 zile, cred că, la magazinul acesta. Hopa, și au avut într-o zi și diverse bijuterii din astea sau chestii așa de bijuterii, de gablonțuri și am luat câte ceva. Dar am luat aici, asta e o traversă cu fluturaș și mă gândesc să tai fiecare fluturaș din acesta și să îl folosesc în jurnale. Am idei. Apoi am luat și chestia asta și sincer îmi place tare mult. Mă gândeam și ca și pagini în jurnal, eventual tăiat, eu știu, în două așa, sau... Dar mi s-a părut tare interesant cum este. Am luat și chestia asta, care tot așa sunt floricele pe care poate să le și tai sau aș putea să fac un fel de închidere pentru jurnalul acela cu flori. Să-l trec așa peste și să-l înnod. Pe toate astea am dat, vă și zic cât, că am bonul aici, 23 de lei. Opa.
Și am luat și detai materialul acesta. Nu o să-l desfac pe tot, dar înăuntru arată așa. Și mi-a plăcut tare mult. Eu am ceva pentru... Am vrut să folosesc ca și copertă o pungă din aceea micuță. Și mă gândeam ca aia să fie coperta, dar când am văzut asta, poate o să folosesc, eu știu, doar o parte din acea punguliță și restul o să folosesc materialul ăsta. Asta cred că voi face pe primăvară. Apoi am luat broșa aceasta. Nu înțeleg de ce nu focusează. Care e tot așa cu trandafiri și poate o să pun pe acea copertă. Am luat și chestia asta. Am luat asta separat, are chestiile astea. Și sunt două, așa. Și asta, nu știu dacă nu cumva îl voi folosi ori la jurnalul acesta al comunismului sau poate la acela cu călătoriile prin Asia. Am luat și inimioara aceasta de lemn, astea pentru cearmuri. Și acest clește cu steluță, ăsta, da, îl țin tot aici. Și am găsit niște chestii tare drăguțe atunci. Pandantivul acesta. Am luat și chestia asta, care cred că s-a rupt sau așa era. Da, cred că așa era. Nu știu dacă e ruptă sau nu, sau ce e. Și am luat și pinul acesta. Pe această punguliță am dat 6 lei. Și am luat un astfel de mileu. Am luat chestia asta. Chestia asta. Astea sunt tricotate. Am luat mileul ăsta. Asta, tot așa tricotat. Am luat ăsta. Toate astea 6 lei. De asta am și luat atât de multe, pentru că au fost destul de ieftine. Și acesta. Și când am fost după sărbători, a venit fata și mi-a adus așa ceva cadou. O față de pernă. A zis că a fost cusută de bunica ei și a plăcut tare mult. Așa că mulțumesc, că știu că te uiți. Foarte frumos, o să o păstrez. Și o să am ca amintire, am și acele șaluri pe care mi le-a adus. Și am mai cumpărat, nu știu dacă am bonul aici. Sta să văd. Că ar trebui să fie bonul. În caz că o să-l găsesc. Dar tot așa am dat foarte puțin pe ele. Am luat mai mult mileuri, pentru că atunci erau multe mileuri. Și așa. Și priviți, acesta e așa ca o perdeluță. Se par tare drăguțe chestiile astea. Și cum nu se mai poartă, eu zic că folosindu-le în jurnale, le dăm o nouă viață. Și le putem avea și ca amintire. De ce nu? Și așa, acesta micuț. Și acesta cu fluturași. Câtă muncă. Ia priviți. Nu este lumina foarte bună ca să puteți vedea cât de bine arată chestiile astea. Asta cum este. Asta e cu îngeraș așa. Perfect pentru calendarul de advent de anul viitor.
Asta e o batistuță. Acesta. Și materialul acesta cu floricele. Toate astea sunt cusute, ia priviți. Cusute. Și așa e pe spate. Și asta ar fi bun ca și copertă, dar fiind atât... Poate o să fac, nu știu, un alt jurnal sau o să văd. Am luat și chestia asta pe roșu, cu multe inimioare și asta l-am luat pentru Sfântul Valentin. Eventual să fac ceva cu ea. Și acesta. O altă batistuță așa și încă una. Și mileu așa. Și așa. Și am luat și această traversă cu floricele roz. Tot așa, ca să pun pe deasupra jurnalului. Dar nu am aici bonul. Că știam că ar trebui să am un bon. Apoi am fost la un alt SH și toate astea le-am luat tot cu 5 lei. Am dat pe tot, ce veți vedea. Am luat chestia asta. Am luat materialul acesta, care sincer mi-a plăcut tare mult. Și este așa, este tăiat, dar e destul de mult aici. Cred că e mai mult de 1 metru și. Dar mi-a plăcut că are floricele, cu fluturași, cu toate nebuniile. Și pentru jurnale este perfect. Am luat chestia asta. Croșetată este. Aici cred că a tăiat cineva trandafirul ăsta. Dar nu-i nimic, că o să vedem cum îl voi folosi. Pentru că și eu vreau să o tai. Am luat și chestia asta. Am luat așa. Acestea. Și chestia asta. Cred că am mai arătat cu acest struguraș. Unul din magazinele chinezești, acela care avea danteluțe și tot felul de chestii, s-a închis din păcate și a rămas celălalt. Dar am luat la 20 de lei. Ta-da! Un covoraș cu panda. Mă gândesc să îl pun în baie. Pentru că deja sau eventual în fața aragazului, încă nu știu. Și zice good luck. Că la intrare nu o să pun să-l calc acolo în picioare. Apoi la 10 lei am luat o forfecuță așa. Vreau să văd cât de bună este. Și la 8 lei mi-am luat un astfel de suport din acesta de pus la aragaz, pe ochiuri și sincer are chestiile astea și când pui pe grătarul acela nu se mișcă și este foarte mare. Are, nu știu dacă zice dimensiunea aici, dar mai am unul care este micuț așa și de câte ori pun câte ceva pe el cade odată cu ceea ce pun. Așa că asta l-am încercat la mama acasă și e perfect. Și am luat, cred că mai am încă vreo 3, dar nu știu exact unde sunt celelalte. Acesta este marele haul imens. Cred că n-am avut niciodată un astfel de un atât de mare haul de cumpărături. Și sincer, nu vă arăt și ce am luat, cărți și toate nebuniile pe care le-am luat de acasă, pentru că am mai dat o tură prin tot ce aveau ai mei și am mai aruncat, am mai făcut. Și hărți și chestii care le aveau ei mai vechi le-am luat și le voi folosi tot așa în jurnale. Dar acelea sunt altă parte pe care nu o să o arăt. Da, acesta este marele haul. O să strâng tot ce e aici, o să pun la spălat și apoi o să
ne apucăm săptămâna asta cu jurnalul comunismului, pentru că vreau să încep să îl fac. Și după ce îl voi termina pe acela, vreau să termin și jurnalele prietenilor mele, chiar dacă nu știu exact când voi merge, dar vreau să fac efemera, cred că numai efemera mai am de făcut în fiecare jurnal, pentru că paginile deja sunt făcute. Însă, data viitoare, când ne vedem, vreau să vopsesc acele hârtii, o să văd ce pagini din cărți și diverse chestii pe care le mai am și eventual hârtii din acelea de Xerox pe care vreau să le vopsesc cu ceai negru. Am tot așa o cutie de ceai, cred că prin anii 80, și cu ceaiul acela vreau să îl folosesc pentru a le vopsi și eventual cafea. Nu știu, să văd dacă găsesc o cafea foarte ieftină să cumpăr, pentru că nu vreau să folosesc cafeaua scumpă pe care o am. Și cred că atât o să fac cu ceai și cafea, sau dacă nu, eventual cu cafea altă dată, dar am și foi de ceapă. Și cu acelea vreau să văd cum este. Deci va fi ceaiul și foile de ceapă în următorul video. Să vedem cum ies de colorate. Așa că pe data viitoare.